Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre cum vede Blinken o pace durabilă în Ucraina și discutăm despre cum tratează armata ucraineană ofensivele rusești în apropiere de Vuhledar și Pokrovsk, care urmăresc să întindă forțele ucrainene. Pentru a promova pacea în Ucraina, cooperarea militară a Rusiei cu Iran, Coreea de Nord și China trebuie să înceteze, spune Blinken. Secretarul de stat al Statelor Unite ale Americii, Antony Blinken, este convins că pentru a promova pacea în Ucraina este necesară oprirea încercărilor Iranului, Coreei de Nord, precum și ale Chinei de a alimenta agresiunea, precum și sprijinirea inițiativelor de pace ale Ucrainei. Există doi pași imediați și interdependenți pe care trebuie să îi facem. În primul rând, trebuie să răspundem la cooperarea în creștere a Rusiei cu Coreea de Nord și Iran. Secretarul de stat american a reamintit că Iranul furnizează drone Rusiei și a construit o fabrică pentru producția de drone în Federația Rusă, iar în urmă cu doar câteva săptămâni a predat Rusiei sute de rachete balistice cu rază scurtă de acțiune. Între timp, Coreea de Nord livrează Rusiei o mulțime de arme și muniție, inclusiv lansatoare de rachete și milioane de obuze de artilerie. Aceste acțiuni ale Iranului, Coreei de Nord și Rusiei au încălcat numeroase rezoluții ale Consiliului de Securitate al ONU, pentru care Federația Rusă a votat și, în calitate de membru permanent, poartă o responsabilitate specială pentru implementarea lor. Coreea de Nord și Iranul nu sunt singurele care ajută Rusia. China, un alt membru permanent al acestui Consiliu, este un furnizor principal de mașini unelte, microelectronice și alte bunuri pe care Rusia le folosește pentru a reconstrui, a-și aproviziona, a-și construi mașinăria de luptă și sprijinul agresiunii sale brutale. Există o diferență profundă. Rusia este agresorul, Ucraina este victima. Rusia luptă pentru a cuceri, Ucraina luptă pentru a supraviețui. Dacă alte țări încetează să susțină Rusia, invazia lui Putin se va încheia în curând. Dacă Ucraina nu este susținută, Ucraina va înceta rapid să existe. În acest sens, Blinken a subliniat că al doilea pas pe care îl pot face membrii Consiliului de Securitate al ONU este sprijinirea inițiativelor Ucrainei către o pace justă și durabilă. Ziua 945 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 25 septembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 646.400 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a registrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1250 de militari, 15 tancuri, 12 vehicule blindate de luptă, 74 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Specialiștii Institutului pentru Studiul Războiului subliniază că eforturile ofensive rusești în apropiere de Vuhledar și Pokrovsk se întăresc reciproc și au drept scop probabil întinderea forțelor ucrainene pe un front mai larg în regiunea Donetsk. Analiștii notează că înregistrările video geolocalizate publicate pe 24 septembrie arată că trupele ruse au avansat în estul Vuhledar, confirmând rapoartele din sursele ruse și ucrainene, conform cărora forțele ruse au pătruns în estul Vuhledarului între 23 și 24 septembrie. De asemenea, forțele ruse încearcă să avanseze pe flancul de nord-est al Vuhledar, prin Vodiane, și pe flancul sud-vest, prin Precistivka, probabil în încercarea de a înconjura grupul ucrainean din Vuhledar și de a-l forța să se retragă. În 23 și 24 septembrie, mass media occidentală și experții și jurnaliștii militari ucraineni au avertizat în mod repetat
că atacurile și avansurile constante ale Rusiei pe flancurile Vuhledar amenință să înconjoare garnizoana ucraineană în cadrul așezării, ceea ce ar putea forța trupele ucrainene să părăsească zonă care a fost în vigoare de mai bine de 2 ani și care este un important bastion ucrainean. Potrivit experților, trupele ruse pot captura întregul Vuhledar, dar cât de repede și cât de ușor vor putea face acest lucru va depinde în special de luarea deciziilor părții ucrainene. Dacă comandamentul ucrainean decide că riscul încercuirii Vuhledarului de către trupele ruse sau costul apărării așezării în sine în condițiile luptei urbane este prea mare, trupele ucrainene se pot retrage, ceea ce va permite trupelor ruse să captureze Vuhledarul în mod relativ repede și fără a se angaja în luptă corp la corp. Cu toate acestea, dacă forțele ucrainene decid să apere Vuhledarul și pot împiedica încercările rusești de a-l încercui, se pot retrage, ar putea fi dificil pentru trupele ruse să spargă așezarea pe care trupele ucrainene au fortificat-o de mai bine de 2 ani. Așadar, vom urmări cu mare atenție ce se va întâmpla pe frontul de est de la Pokrovsk și Vuhledar. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.